L-ai deschis, mami? Ai reușit? Da. Ia. Da. Arată-i lui mami că l-ai deschis. Da. Unde e butonul? Acolo. Acolo e un buton, dar sunt mai multe. Cum îl deschizi? Pe ce buton? Pe ăla, scumpi, bravo. Hai să-l deschide, mami, uite. Se mișcă singur, vezi? Ia-l în mână și fă poze, scumpi, hai. Poze. Poze. Ăla. Cu ăsta vrei? Fă cu ăla, mami. Cu ăsta.